Hello lume și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft. Da. O să ne băgăm pe o lume de Flat World. Desigur. O să ne apucăm de un telefon pentru că 1, 2, 3. O să facem, uite aici. Încă un spațiu. Bang, bang. Bang. Facem așa. Minecraft M. Scriem așa Facebook. Și ultima ce să fie? Messenger. Google Plus. Și ultima aici o să fie WhatsApp. Lumea, nu știu ce să fie aici, nu vreau să fie WhatsApp. Bă, nu m-am venit de în cap. Hai să scriem așa. Da. Oh. Talking. To. Gata. Bun, acesta este un telefon. Hai să facem repede. Uite, luăm ceva. Pentru că vedeți de acolo la bine. Vreau să stau și eu pe telefon. Bang. Ești bun. Hai să băgăm și noi. În caz că auziți ceva de la televizor, nu știu. Dar de ce nu-i fă, mă? Deci tu vrei mortăciune, hă? Bine, moarte primești. Da, bă, locului. Ce v-am murit? Mai sunteți și voi de omorât. Prostul radicolă, dar nu cred. Nu sare mult. E ca și mort. Mor, bă, odată. Și tu trebuie să mori. Dă-te-o de aici. Nu vezi. Mortus. Și încă o dată Mortus. Tu, pleacă-o de aici, că tu mă vei imediat. Tu mort? Tu mort? Bă, nu ești mort, uite acum mori. Și tu încă două lovituri asta și încă una și încă una și... Și prostul ăsta mă și enervează. Voi vă faceți mai mult. Doar una vă trag, gheilor. A murit. Bă, nu știu ce să mai facem. Hai să construim repede cosă. Ne trebuie așa stone. Ce vreau să fac? O să facem din lemn cotornul. Eu mă gândesc să facem un cotor din stone, dar cred că din lemn
N-are nimic dacă facem și în stone pentru că hai să facem bang. Băi. Să facem din block of diamond. Este o săbiuță cam mică, dar n-are nimic. Bă, mănaș, mă nebunit ăștia cu desenele lor. Bă, dar chiar nu cred că ar avea nimic. Aici aceasta este o parte din sabie. Hai acum să-i facem și... ce să-i facem boss? Boss, dați-mi idei, boss. Hai să facem așa. Oh, ce zic copilului. Bang, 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 bang. Cristi, dai mai încet! Bun, lume, cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să vă abonați, să dați un like, share, subscribe. Și noi, desigur, ne vedem data viitoare. Pa, pa! Pardon! Pa, fraților!